Deci este vis. Că am și uitat modul ăsta. Ce se petrece aici? Deja? Ce? Băi! Ce e aia? Ești tu? Pune la display. Hai mai multe anțai! Asta e cu ce e prostia asta? Damage? Da, deci mi-am făcut un cod pe asta să filmeze mai mult de 5 minute. Deci dacă se închide video în 5 minute, eu cred că nebunesc. Că a zis că nu e mai mult și că nu e mai mult de 5 minute. Dar a zis că dacă fac pot să fac mai mult de 5 minute. Să vedem. Acum videoul are 2 minute. Bă, dar videoul ăsta... Trebuie să știm. Ăla vine dacă plătă ca ping asta. Ia de ăsta. Ce mare firing de damage. Ce se întâmplă? Repede! Hai! David, parcă am văzut că te ești da. Băi, mi se pare mie stau la taspira. Ăsta e la reacționat. Parcă ăsta, parcă spune, el știa, parcă reacționăm instant. A nebunit. Avea context ceva. Păi, what? Ăsta are 4 acum. Mă, dar scodele de-astea speciale. Cum naiba fac eu asta? Asta cred că e cea mai greu. Mai bun. Deci apare nivelul ăsta e tot cu obstacole. A trecut de 5 minute, deci clar merge, numai opărit. Recorderul! Hai, asta e cred. Moarte! Ăsta dă 15 damage,
Da, repede doar așa. Tocare. Da, am văzut asta. Bine. Atenți. Repede. Hai văd. Minunat că am rămas ceva. Mă ajut la ele? Dar și la aia... Da, ori era aia cu codul și n-am văzut. Da, un prost rău. Asta s-a auzit noi de exit? Haide, că... Haide. Modul ăsta, cred că trebuie să știi unde sunt astea pe de rost. Pe de rost. Și cu ăsta... Gata, asta am plecat. Hai să scăpăm o dată de aici! Perfect!